Asta e un nou video. Asta e calul venit de la vopsit, l-am adus acasă pentru... am montat diverse chestii pe el. De când l-am adus nu am putut abține, sincer. Mi-am montat suporții de bară, suporții de capotă, balamalele, șuruburi noi, suporții de motor, opritoarele de capotă. Am pus noi, am toate gumele noi, inclusiv ăsta, cum îi zice, motarșul de la ștergătoare. Așa, capota. Ce am mai pus sus și mi se pare super tare, am pus geamul mic de ventilație. Am pus garnituri noi, oglinda e nouă și la rândul ei, cred că se și vede. Stâlpii, am luat garniturile astea noi, o să vedeți într-un alt video unde am packing-ul de produse noi ce le-am luat. Clemele astea le-am luat noi, nituri am luat noi, opritoarele de portbagaj, garnitura de la o încălcătoare de portbagaj, în fine, cam toate gumele sunt noi, ca idee. Stâlpișorii ăștia încă n-am apucat să-i polișez, fiecare element a fost polișat, în sensul că l-am luat cu lână de oțel și pus la locul lui. Cam așa arată caroseria în clipa asta. La ușa asta i-am pus inclusiv broasca la loc. Dacă vă întrebați dacă geamul merge, da, merge și merge fain. De exemplu, o să filmez greu cu mână. Am curățat și mecanismul, l-am grăsat, e tot ok, deci merge totul cum ar trebui să meargă. Knobul l-am pus eu doar ca să pot să deschid geamul, nimic mai mult. Cam asta e fenta cu el. Se trage geamul frumos în interior. Așa, pe spate am pus șuruburile pentru geamul ăsta, doar o clipă să intru în cabină. Ei, ăsta are garnitură nouă deja și el. Urmează să-l montez. Am o grămadă de chedere luate. Ca idee, o să vă arăt exemplu de geam de cheder distrus. Așa, pe partea... Numai o clipă că nu putem ambele uși deodată. Nu le-am reglat încă ușile la gata. Așa că e o aventură să deschid, să închizi ușile. Trebuie tot timpul pe rând. Am pus și încuitoarea de aici. Planul e să fac toată partea stângă a mașinii cu geamuri, cu mancarale, cu totul la gata. Și atunci voi continua cu restul. Cam așa arată în interior. Da, e totul vopsit în aceeași culoare ca și caroseria, da? Totul e în aceeași manieră. Totul e verde, nu e mai nimic galben. Chederul pe spate e relativ bun. Așa, portbagajul. Da, are încuietorile montate, șuruburi noi, penciuri noi, sunt toate închis de avalma pe aici, că sunt toate vai și amar înăuntru. Așa, ideea e când ai cu portbagajul, sunet, se închide fain. Așa, ce am uitat să vă menționez, roțile, nu știu dacă le-ați observat, spuse doar în două brezoane, fiindcă n-ai de ce, sunt cele care le-am prezentat acum mult timp în urmă. Puntea pe față și totul e curățat, totul e nou. Da, ce vă spuneam, brațele cam așa arată. Ca idee, bara de torsiune e cea galbenă care cum trebuia să fie mașina. Scârboșenia de galben, în fine, mie nu-mi place deloc. Așa, totul e nou, ca idee. Facem. Dacă dai jos, putem să virăm individual fiecare roată. Cam așa se vede. Cam la nivelul ăsta de detalii s-au lucrat. Inclusiv șuruburile noi, totul e absolut nou. Așa, dacă vă uitați acum în profil, o să vedeți ușa spate cât de mult e ieșită. Pentru că nu e reglată. Trebuie să aliniez absolut totul. Tot din ciclu piese noi primite. Trebuie să am, de exemplu, un dop mic de ornament. O să vedeți și video cu piesele de unpacking, să zic așa. Geamul triunghiul de pe partea asta, am intrat în cabină puțin, că e mai simplu.
Îi ăsta. E demontat deja în vederea înlocuirii garniturii, care urmează a fi comandate, că nu am comandate. După cum vedeți, e rupt, distrus, molestat. E o chestie de probabil 50 de ani, habar n-am. Văd că e și decupată cu cutter-ul pe alocuri. Sau așa s-a întâmplat cu ea, habar n-am. Nu știu care e șpârla. Oricum, vin noi. La cel de pe spate, pentru cei care au planul de a recupera vechituri, cam așa arată cheaderul. Nu știu cum Dumnezeule mare îl poți monta să nu ți intre apă în ușă sau nu știu ce variante ai avea, dar în fine. Ideea e că l-ați rupt pe celălalt vechi, nou, în comparație cu ăsta. Ok. Am suporții peste tot. Trebuie să pregătesc. Bările sunt înăuntru, geamurile sunt înăuntru. În fine, sunt mai multe lucruri înăuntru. Așa arată. O să pun și tulumba de căldură și ventilatorul de habitaclu. Probabil o să-i pun și bordul înainte de a pune parbrizul de față. Și da. Mai sincer, mie îmi place foarte mult culoarea, îmi place cum sticlește mașina. Gândiți-vă că nu s-a spălat niciodată de când am vopsit-o. Ea e, să zic, în format natural. Îmi place mult cum arată cu roțile pe negru. Stă așa ridicată și toată contorsionată pentru că nu am nici motor, nici nimic înăuntru, de aia asta așa ca o capră, vorba aia, ridicată de toate. Da, cam asta e cu virgula caroseria. Eu zic că arată mișto și arată fain, sincer. De-abia aștept să pun totul pe ea. O antenă electrică, trebuie să pregătesc în fine mai multe. Asta trebuie să le schimb. Bridele de ornamente. Să spăl oglinda, că e puțin gazată. Centrală și plafonul înainte de a monta tot. Să-mi comand oglinda de pe cealaltă. Acum am un plan nebun de a pune oglinda aici pe aripă, să văd din partea șoferului direct în spate. Vedem. Una peste alta, asta e jucăria. Sunt câteva probleme care încă le avem de caroserie și mă disperă. De exemplu, aripa asta, când o vopsit, am descoperit că a fost lovită aripa. Am îndreptat-o cât s-a putut de bine. De asta, pentru cei care își dau seama, lipsesc găurile de la faruri, ca să-ți faci o idee, cam asta e. Dar vedem cum se va alinia pe caroserie, cum va veni pe capotă. Culmea face că asta lovită vine mai aliniată cu capota decât cu cealaltă, care e ok și stă mai sus. Am și tamponul de capotă care într-adevăr e un pic cam ridicat, dacă îl vedeți. Asta vorbesc. Așa, cam asta e jucăria deocamdată. Trebuie să mai pun casă de direcție. Vorbesc de în față, telescoapele și unele chestii. Bările până nu le polișez și nu le curăț, nu le montez. Și cam asta e jucăria. Până atunci, aveți grijă de voi și ne vedem la următorul video.